De ce îmi plac mie produsele de la Shogun? Pentru că sunt minunate, de aia. Pentru că își fac treaba așa cum promit și pentru că, da, dai un ban, dar stai în față. Ideea este în felul următor. Decât să iau 10 produse și să fac o singură treabă, mai bine iau un produs, cum ar fi degreaser, și rezolv mai multe probleme. Avem efectiv multe produse de curățenie pentru curățenia profesională, mă refer. Merită încercate, dacă nu le-ați încercat până acum, chiar vă recomand să le încercați pentru că nu o să fiți dezamăgiți. Eu am fost de la prima comandă, am fost foarte încântată de ele, nu doar pentru că am decis doar să le recomand. Le cumpărasem înainte și am decis că da, merită să le recomand pentru că sunt efectiv bune. Într-adevăr, sunt puțin mai scumpe, însă, da,